ziua și bun venit la un nou video în care îmi doresc să prezint puțin imaginea vieții în tranșeele primului război mondial. Așadar, în timpul primului război mondial, o mulțime de martori oculari, actori mai importanți sau mai puțin importanți a evenimentelor istorice, au simțit nevoia să lase o mărturie viitorului, o mărturie despre experiențele personale trăite pe front sau în spatele frontului. Așadar, cei care își scriu memoriile sunt în majoritate bărbații care au un anumit statut social și provin în special din zona urbană, politicieni, generali, ofițeri rezerviști proveniți din rândurile avocaților, medicilor, ziariștilor, preoți sau chiar învățători. Foarte rar avem mărturii de la subofițeri și de la soldați. În cazul armatei române, despre aceștia din urmă putem menționa că în mare parte nu știu să scrie și să citească subofițerii și soldații, astfel că femeile ajung să scrie jurnale, memorii sau amintiri mult mai puțin decât bărbații. De obicei, aceste femei care iau parte la război, de multe ori ca și asistente medicale, aparțin clasei aristocratice. Spre deosebire de scrierile bărbaților care prezintă viața pe front, experiențele femeilor au redat viața cotidiană din spatele frontului. Memoriile, jurnalele, amintirile din perioada Marelui Război au fost publicate în 3 etape. În mod direct de către autori, începând cu anul 1918 și până în anul 1939, fiind prefațate de către personalități ale vieții publice precum Nicolae Iorga sau de către diversi generali ai armatei, iar în cazul unor ofițeri de rang inferior, aceste memorii au fost prefațate de către comandanții lor postum în perioada comunistă, având apariții în principal la editura militară și în special în preajma semicentenarului primului război mondial. Lucrurile se schimbă însă după 1990, când multe manuscrise aflate în păstrarea urmașilor combatanților au fost publicate de către aceștia pe cheltuiala lor sau au fost donate arhivelor statului, de unde au intrat în circuitul cercetării. Așadar, putem spune că mobilul care a stat în spatele scrierii acestor lucrări sunt din cele mai diverse și adesea țin de tipologia și personalitatea umană a fiecărui autor, pentru ca generațiile viitoare să cunoască și să evite războiul și tragediile pe care acesta le provoacă, pentru că faptele personale ale autorilor să nu fie uitate sau pentru a obține sau menține anumite funcții și poziții sociale. Există, desigur, un grad de subiectivism prin cosmetizarea faptelor personale sau prin anumite erori, date, ore, cifre greșite, care ne împiedică să aruncăm o privire de ansamblu asupra lucrărilor dedicate evenimentului, lucru ce nu permite istoricului să reconstituie din elementele comune care apar la tipar faptele reale ale vieții cotidiene de pe front. Deci, literatura memorialistică se dovedește a fi un valoros fond documentar și martor al istoriei primului război mondial, dacă facem excepție de aceste elemente de subiectivism. Așa cum se cunoaște, campania militară a României din anul 1916 s-a soldat cu un dezastru. Pierderea capitalei și a întregii Muntenii, urmate de retragerea administrației române în Moldova. Alături de administrație se retrage și armata decimată și cu un moral la pământ. Urmează o iarnă grea în care lipsa hranei și epidemia de tifos au provocat mari pierderi și au condus la instaurarea unei atmosfere de pesimism și neîncredere în viitor.
Pe acest fundal, în doar câteva luni, s-a produs un reviriment greu de anticipat, poate cumva și greu de explicat. Fără îndoială a fost unul dintre acele momente care l-au determinat mai târziu pe istoricul Gheorghe Brătianu să folosească, referindu-se la supraviețuirea acestui neam de-a lungul timpului, o frumoasă metaforă, și anume o enigmă și un miracol istoric, adică poporul român. În prima jumătate a anului 1917 au sosit în Moldova însemnate cantități de armament, 150.000 de puști Lebel, 2736, puști mitralieră de asemenea, precum și 355 de piese de artilerie, 100 de avioane și însemnate cantități de obuze, gloanțe, grenade, 495.000 de măști de gaze, camioane pentru serviciul sanitar și echipamente pentru soldați, bocanci sau căști Adrian de culoare albastră. De altfel, cantitățile de muniție și armament achiziționate de România din aprilie 1916 până în decembrie 1917 au însumat 119.341 de tone. Literatura memorialistică surprinde acest fapt, care a avut un impact psihologic deosebit asupra soldatului de rând, complexat de superioritatea tehnică a dușmanului. Dacă în campania din 1916 soldații români invocau lipsa de înzestrare cu arme moderne, acum abundența și superioritatea materialului militar le oferă un confort psihic tradus printr-un moral excelent. Și mai sunt și alți factori importanți în această ecuație care încearcă să explice renașterea armatei române, precum misiunea militară franceză desfășurată în Moldova, precum și elementul conducător, anume rolul avut de suveranii României. În majoritatea lucrărilor, misiunea franceză ocupă un loc special, românii presuind ajutorul celor 1500 de francezi care au instruit armata română în perioada ianuarie-iunie 1917, contribuind decisiv la reorganizarea și renașterea acesteia. Portretul francezului este unul pozitiv, fiind în permanență subliniat faptul că ofițerii și subofițerii francezi, alături de știința războiului, sunt înarmați cu un excelent spirit pedagogic. Ei au avut tot timpul încurajări și laude pentru soldații români care deprind rapid tehnicile manevrării noilor echipamente militare. Din păcate însă, aceiași francezi remarcă și comportamentul neprofesionist al unor ofițeri care bat soldații, se poartă urât cu ei și care rămân tributari unor concepții învechite. Implicarea francezilor a însemnat instruirea soldaților despre modul de utilizare a noilor arme achiziționate de armata română, precum și diferite tehnici prin care aceștia să-și protejeze mai bine viața, tehnici mult mai bune despre lupta din tranșee, precum și planificarea acțiunilor militare. Citez, fiecare lovitură de tun și mersul fiecărei companii fusese îndelung chibzuit și cumpănit. Din remarcile unui memorialist, în timp ce altul notează că, citez, întotdeauna francezii ne dădeau mult curaj și ne spuneau că trebuie să învingem și vom învinge. Am încheiat citatul. Instructorii francezi fac chiar mai mult decât să-i încurajeze și să instruiască pe soldații români. Aceștia însoțin trupele în zona de conflict, verificând dispunerea tranșeelor, tragerile artileriei, implicându-se, dacă este cazul, chiar și în luptă. În același timp, moralul trupelor este ridicat într-o mare măsură și de către promisiunile regelui Ferdinand. După război, aceștia vor primi pământ și drept de vot.
Aceste măsuri sunt un puternic imbold pentru soldați, dar și un semnal că țara le va recunoaște meritele. Promisiunile regale au contracarat astfel propaganda bolșevică și au împiedicat contaminarea armatei cu ideile Revoluției Ruse, care puteau duce chiar la prăbușirea statului român. Intensa pregătire psihologică a soldaților români se bazează și pe vechea rețetă a demonizării dușmanului, pe veștile despre atrocitățile pe care acești dușmani le comiteau asupra femeilor și copiilor aflați în Muntenia. Acestea contribuie din plin la crearea în rândul armatei a unui sentiment de răzbunare, de revanșă față de germani și de aliații acestora. În momentul începerii marilor operațiuni militare din vara și toamna anului 1917, în fața forțelor germane, austro-ungare și bulgare se prezintă o altă armată, fără complexe și fără frica de dușman. Un imaginar colectiv și o mitizare a armatei române se naște acum din disperarea și din dorința unei națiuni care nu are decât o opțiune, să reziste în fața dușmanului și să învingă. Este imaginarul care dorește să șteargă amintirea armatei înfrânte din 1916 și să o înlocuiască evident cu una pozitivă, folosindu-se de imaginea Franței care rezistă la Verdun, a cărei armată îi învinge pe germani. Acum, având armele francezilor, instructorii francezi și moralul ridicat, este imposibil ca armata română să fie înfrântă. Transferul acesta de prestigiu și de credibilitate funcționează ireproșabil. Precum armata Franței, armata României reușește să se bată de la egal la egal cu invadatorul german și obține victoria. Armata română este simbolic o reîncarnare pe plaiurile mioritice a armatei franceze. Un memorialist povestește un astfel de episod al transferului de prestigiu petrecut la Mărășești, citez. O bătrână privea pe fereastră. Văzând că trec soldați cu căști și uniforme albastre, a început să plângă și am auzit-o tânguindu-se. Bieții noștri soldați s-au prăpădit cu toții, acum vin să ne elibereze francezii. Nu, bunicuțo, soldații noștri n-au murit, ceea ce vezi nu sunt franțuzi, ci noi românii. Astfel de liniștiri primea această bătrânică de la soldații români care încep să mărșăluiască și să cânte. Constantin Bacalbașa, în lucrarea sa Bucureștiul sub ocupație germană, remarcă și el faptul că soldații germani, când au văzut soldații români cu coifuri pe cap, la fel ca și cele franceze, căștile Adrian, au strigat, vin francezii, vin francezii. Sigur, e greu de crezut că o armată precum cea a germanilor, cu o vastă rețea de spioni în Moldova, nu erau informați despre faptul că pe front nu se aflau de fapt trupe franceze, ci era vorba despre noile echipamente de care armata României beneficia. La fel de interesant este și faptul că acum se produce și un transfer de geografie a bătăliilor. Mărășeștiul devine Verdun, un fel de Verdun al României, ba chiar mai mult. În rândul armatei române se instaurează un prestigiu doar prin faptul că ai luptat la bătălia de la Mărășești. În lipsa unor date statistice complete despre bătălia de la Mărășești, vom cita informația oferită de Pamfil Șeicaru despre faptul că la Mărășești, în numai 3 zile, artileria română a tras 170.000 de proiectile, adică 2200 de tone de oțel. O altă statistică ne arată că România a cumpărat de la aliați în perioada 1916-1917 un număr de 3.302.000 de proiectile, spre comparație, cu luna februarie și decembrie anului 1916, când forțele beligerante de la Verdun au detonat 60 de milioane
de tone de obuze. La Mărășești nu dispunem de informații privind numărul obuzelor trase de artileria română, rusă și germană, dar cu siguranță artileriștii și-au consumat din plin muniția pe parcursul întregii perioade de derulare a luptelor. Luptele din vara anului 1917 s-au dat în principal în așa numitul triunghi al morții, format din spațiul cuprins între zonele Mărăști, Mărășești și Oituz, într-un areal geografic care oscila între zone de deal și câmpie. Un relief care nu a prezentat probleme în mod special pentru forțele beligerante. Clima însă s-a dovedit a fi o problemă. Din literatura memorialistică avem o însemnare cum că majoritatea combatanților erau jenați de o arșiță năucitoare și o sete care chinuia pe cei aproape 1.000.000 de soldați care luptau de ambele părți. Cea mai bună dovadă în acest sens este furnizată de povestea unui atac celebru al armatei române, atacul regimentului 32, unde, toropiți de căldură, soldații au renunțat la vestimentație, luptând doar în cămăși. Exceptând luptele de la Mărăști, care au fost o operațiune ofensivă, cea mai mare parte a acțiunilor militare desfășurate de armata română la Mărășești și Oituz sunt acțiuni de defensivă, iar războiul este unul de poziții. Ca atare, perioada conflictului este petrecută în majoritate de către soldați în tranșee. Tranșeele, le devin case, spații ale petrecerii timpului liber, loc de luptă sau pentru unii chiar și mormânt. În campania din 1916, armata română nu a beneficiat de experiența războiului de poziții. De aceea, puținele tranșee existente erau construite pe o singură linie și protejate de un singur rând de artilerie. Camil Petrescu, în romanul Ultima noapte de dragoste, întâia noapte de război, surprinde faptul că tranșeele de pe Valea Prahovei erau de fapt niște parodii a ceea ce ar fi trebuit să însemne tranșee reale, criticând lipsa seriozității pregătirii militare a României în perioada de neutralitate. O semnificativă schimbare are loc în anul 1917. Această schimbare, după cum am spus în începutul acestui episod, se datorează misiunii militare franceze, care reușește să impună sistemul occidental de construire a tranșeelor, un sistem propice războiului de poziții, având ca obiectiv principal atât apărarea eficientă a zonei, cât și protejarea vieții soldatului. Tranșeele sunt construite după intervenția misiunii franceze pe 3 linii, unele fiind chiar din beton, comunicând prin șanțuri largi care permit deplasarea lejeră a trupelor între cele 3 linii, în special spre linia 1 și aprovizionarea liniei 1 cu muniție. În fiecare bordei se afla un clopoțel legat cu sârmă subțire care mergea pe sub pământ până la linia 1. Un flăcău din linia 1 are dreptul să sune clopoțelul în timp de pericol. Tot orașul Mărășești a fost parcurs de tranșee, zona teritorială a acestui oraș fiind de fapt un câmp care ajunge să fie întărit și fortificat. Tranșeele au fost construite în zigzag, fiind protejate de rețele de sârmă ghimpată, iar dispunerea lor era la 200-300 de metri distanță de liniile germane, însă în anumite puncte distanța ajungea să fie chiar și de 40 de metri. Comunicarea între diferitele puncte și linii se face cu ajutorul posturilor telefonice. Acest sistem de purtare a războiului este evident superior
și contribuie la salvarea multor vieți, dar oferă și un confort psihologic și încredere soldatului român. Nicolae Vrăbiescu, un ofițer de artilerie din armata română, remarcă plin de amărăciune în memoriile sale, citez: "Tactica ce am învățat de la francezi nu se poate compara cu felul nostru de luptă de la început, când ne războiam ca pe timpurile vechi. Este de necrezut cum s-a putut ignora atâtea lucruri elementare când războiul cel mai modern mistuise 2 ani Europa. Ce au făcut profesorii de la Școala Superioară de Război? Ce au făcut miniștrii de război? Ce au făcut comandanții marilor unități? Dar misiunile și atașații noștri militari, ce au făcut? Au așteptat probabil ca câțiva capitani și locotenenți francezi să vie să le arate ce este o tranșee și cum se trage cu tunul. Tragerile artileriei erau făcute pe bază de calcule și cu ajutorul unor mici și simple aparate. La toate aceste calcule și aparate, comandanții noștri, foști profesori la școala de război, se uitau cu mirare." Am încheiat citatul. Alături de tranșee, soldații au mai învățat și tehnica utilizării măștilor individuale. De fapt, adăposturi individuale săpate în pământ pentru a-și camufla poziția și a executa trageri asupra dușmanului, dar și pentru a se proteja de gloanțe sau de schije. În spatele tranșeelor se află o puternică infrastructură, spitale, corturi de aprovizionare și așa mai departe, toate acestea fiind gestionate de o altă armată, cea care se ocupă de logistică, transportă muniție, mâncare și orice alte produse necesare purtării luptei, având în grijă și bolnavii. Adolescenți, copii, femei, bătrâni, dar și învârtiții de front, cum sunt numiți privilegiații din familiile cu stare, declarați fictiv inapți pentru tranșee, fac parte din forța ce susține întregul efort de război din spatele frontului. Gheorghe Brătianu descrie un episod remarcabil petrecut în timpul bătăliei de la Oituz, în care localnicii ajută soldații transportând pe brațele lor proiectilele tunurilor. Citez: "Urcând în lumina soarelui spre tunuri, satul întreg ne cară proiectilele, un șir nesfârșit de copii, de fete, de neveste tinere și bătrâne, de băiețași se îndreaptă spre noi. Un norod de cămeși albe și de tulpane viu colorate a înflorit ca prin farmec în pustietatea ucigătoare a câmpului de luptă." Am încheiat citatul. De frica aeroplanelor dușmane care bombardează orice convoi, munițiile și hrana sunt aduse cu trenul noaptea, iar trenul oprește întotdeauna pe câmp, evitând să intre în gară, care este de multe ori ținta bombardamentelor, precum și ținta ofensivei terestre a inamicului. Cu aceleași trenuri sunt aduse și trupele spre zona frontului, dar drumul este anevoios. Distanța de 54 de kilometri dintre Onești și Bacău este străbătută de tren în 24 de ore. Citez: "Țara s-a micșorat, dar drumurile s-au lungit", este replica aceluiași Brătianu. Ne oprim aici cu această prezentare a vieții cotidiene, urmând ca în episodul următor să continuăm cu o introducere despre percepția timpului, experiențele auditive, vizuale și olfactive ale frontului. Vă mulțumesc dacă ați urmărit această prezentare și puteți să-mi oferiți părerea voastră în comentarii. O zi bună, la revedere!